No, hey. Brown rice. Păi am pregătit ceapă pentru a doua tură de filme. Dar las cu la toate. Ai văzut că am pus vinul ăla, da. Poți să pui și apă, dar vinul e mai... Ai, da, un flavor mai altfel. Din asta poți să faci un pateu super bun. Să faci exact așa și după aia îl bagi la blender și ce trebuie. Hai.